Deci, domnul Adelin, să îmi ștergeți toate postările mele. Păi lumea le-a registrat și Nu mă lumea le-a interesează. postat. Nu mă interesează. Lumea le-a Dacă registrat nu, pe rest. atunci stai că sun la poliție. Dacă nu, Păi și ce să șterg eu, nu nene? m-am conformat că sunt amenințat acasă. Păi și ce să șterg eu dacă lumea a registrat și a postat? Mai pus la poartă pe toate telefoanele. Nu te-a pus-o, nene. Ai fost live cu oameni. Live? Păi da, live, dar mai pus acolo. Stai că te postezi și acolo, stai și acolo, stai și acolo, dar spune Păi da. realitatea. domnule. Păi bă, care realitate? Eu nu înțeleg că ai venit la poarta mea să te ajut. Facerea de bine, tată. Păi ce vina mea? Am mașină de nu știu cum, nu te interesează chestia și tu ai câine de nu știu care. Sau ai Păi, casă de... păi am eu vină că ai matat mașină de 40.000 de euro. Eu am venit cu cazul, nu cu mașina. Cu cazul. Păi și ce vina am eu? Păi cum dacă îmi spui acolo că sunt escroc, sunt aviu, că ai vorbit și aseară că mâncai tort acolo. Ai mi-ai dat numărul de telefon la toți, m-a sunat. Bă, tată, n-am dat eu numărul de telefon. Omul a dat numărul de telefon să fie sunat, omul a dat contul de bancar, există dovezi, există registrări făcute de voi, care voi l-ați sunat și ați cerut Lumea IBAN-ul știe, să vă dea știe mamă, acolo tată, tot mă. urmă-